Dacă vă plac dovlecei, azi vă propun o mâncărică delicioasă, pregătită la cuptor într-un mod sănătos, așa că vă invit să rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Avem nevoie de dovlecei, eu am folosit din varietatea aceasta verde, puteți să folosiți cei pe care îi aveți la îndemână. Am folosit 3 bucăți deoarece ai mei sunt un pic mai mici. După ce i-am spălat și i-am tăiat la ambele capete, îi vom răzui pe partea aceasta cu ochiul mai mari a răzătoarei. După ce i-am terminat de răzuit, îi vom pune într-un bol mai mare, peste ei adăugăm o linguriță foarte plină de sare, amestecăm pentru a distribui sarea în tot castronul și vom lăsa dovleceii la odihnă timp de aproximativ 10-12 minute, timp în care ne ocupăm să spargem 4 ouă într-un bol, peste ele adăugăm un sfert de linguriță de sare, piper măcinat după gust și le vom bate atât cât să le omogenizăm cu ajutorul unei furculițe. Peste ouăle bătute adăugăm 2 linguri de cremă de brânză, aceasta trebuie să fie la temperatura camerei. În cazul în care nu aveți crema de brânză, puteți să o înlocuiți cu smântână sau chiar și cu brânză, la alegere. Tocăm și puțin mărar, dacă îl aveți proaspăt cu atât mai bine pentru că va da o aromă extraordinar de plăcută mâncării. După ce l-am mărunțit foarte bine, îl adăugăm în această compoziție de ouă cu brânză. După ce l-am încorporat și pe acesta în compoziție, o vom da deoparte și ne ocupăm de dovlecei pe care îi vom stoarce foarte bine. Eu i-am stors așa cu mâna, însă puteți să-i puneți și într-o pânză. Peste dovlecei scurți și adăugăm ouăle bătute împreună cu crema de brânză. Amestecăm puțin, după care vom răzui și un cățel de usturoi. Dacă vă place cu mai mult gust de usturoi, puteți să puneți chiar 2 bucăți. Vom îngroșa această compoziție cu dovlecel, adăugând 3-4 linguri de făină. Eu am folosit făină de ovăz, dar puteți să folosiți și făina de grâu dacă doriți. La început punem decât 3 linguri foarte pline de făină, după care amestecăm foarte bine. Dacă observați că această compoziție încă este subțire, puteți să mai adăugați încă o lingură. Eu am mai pus la final încă o lingură de făină de ovăz, după care am încorporat-o și opțional, dacă doriți, puteți să adăugați și o mână de cașcaval ras. Eu am folosit un amestec de 4 feluri de cașcaval. Cantitatea este la alegere, eu am pus în jur de 30 de grame. Vom pune și o linguriță nu foarte plină de praf de copt sau aproximativ 4 grame, după care îl încorporăm. Vom da această compoziție deoparte și ne ocupăm de forma în care vom coace mâncarea noastră. Eu am folosit un vas Siena cu dimensiunile de 22 pe 22 de centimetri. Trebuie să îl lungem la interior, eu l-am uns cu unt, însă puteți să lungeți și cu ulei. Adăugăm jumătate din compoziție în interior, o întindem uniform pe toată suprafața, după care adăugăm felii subțiri de mozzarella. Aceasta trebuie să fie proaspătă, însă dacă nu aveți mozzarella proaspătă, puteți să folosiți și felii de cașcaval. Aici vă jucați puțin cu imaginația. Merge extraordinar de bine și cu cașcaval. Acoperim feliile de mozzarella cu restul de compoziție, după care dăm mâncarea la cuptorul preîncălzit la 200 de grade Celsius, căldură de sus și de jos, pentru aproximativ 35-40 de minute sau până când este bine închegată și rumenă la suprafață. După ce am scos-o de la cuptor, o lăsăm să se răcească aproximativ 5 minute, după care o putem porționa și servi. Uitați și voi ce bine arată la interior, este cremoasă, s-a topit foarte frumos și mozzarella și trebuie să vă spun că miroase extraordinar de plăcut. Încercați și voi rețeta pentru că cu siguranță vă va încânta și după cum ați văzut se pregătește foarte ușor. Vă aștept să-mi spuneți în comentarii cum vi s-a părut rețeta de azi, iar dacă v-a plăcut nu uitați să-i dați un like și să o distribuiți cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept și la rețeta următoare.